Așa. Spune-ne acolo ce vă arde. Întreabă pe băieții din spate. Păi ei iar de rău. Iar de rău, nu? Nu mergea un grătar? Mergea firarea al dracu de grătar cu mama lor. Păi ei iar de rău de tot invidia că l-au privit, l-au privit. Așa. Ia spune și tu, mă. Ce dracu ei tu aici? Cum vă numiți și ce mă oște cum prindeți? Ia pe dracu să te iei, că mi-ai băut belea. Ce dracu a băut, mă, berea? A băut ăla, uite-l de acolo. Era dracu dacă am băut toată berea. Din asta mergi cu pase minte, dar de-al dracu o beau așa cu coși. Mă duc acum la ăla. Luase un pește mare, dacă îl prindea ferească Dumnezeu, mai bine să fie mulțumit, să-i mulțumească Dumnezeu. Să vă trăiască familia că nu mergi. Ia, cât au auzit o voce din canal. Cât ați plătit aici, spuneți, domnule? 20 de lei, mă. 20 de lei. Și cât pește ați prins, domnule? De 20 de lei, mă. De 20 de lei. Aoleu, ia să vedem noi peștele lui. Ia uitați, mamă, dar ce pește mare se prinde aici pe crevedia. Așa, direct pe net o să-l bag. Așa, ăsta e de 200.000. Atât, atât, atât.